Bună seara și bine v-am regăsit la Plural. Sunt Cristina Andreea Stan și vă invit și în această seară să mai facem un pas în călătoria de la eu la noi, de la singular la plural. În această seară vom vorbi despre terapie de cuplu, despre beneficiile terapiei de cuplu, alături de Camelia Buligoanea, psihoterapeut. Bună seara, Camelia, bine ai venit la Canal 33. Bună seara! Mulțumesc frumos, Cristina, pentru invitație și cu mare drag. Mă simt deopotrivă încântată și onorată să fiu aici alături de tine la emisiunea La Plural și în studioul Canal 33. Cu mult drag! Și o să vorbim despre terapia de cuplu, pentru că tu lucrezi în cabinet foarte des și și în cuplu. Mm-hmm. Cam care ar fi momentul în care, de exemplu, un cuplu ar trebui să vină în terapie? Care sunt semnalele în relația lor? Presupun că de bine nu vine nimeni, nu? Dar cam când ar fi cel mai potrivit să se gândească la acest lucru? În cabinet, de regulă, vin cuplurile atunci când au probleme, când sunt într-o perioadă de conflict sau într-o perioadă de blocaje sau când, nu știu, simt că unul evoluează iar celălalt a stagnat sau chiar au probleme de infidelitate sau chiar de sexualitate legate de partea aceasta. Ei, cuplurile, dar vin nu numai cuplurile, vin și partenerii din cupluri, fie doamna, fie domnul, apelează la terapie ca să afle care sunt problemele, să aibă o evaluare asupra situației din cuplu, să vadă care sunt problemele, dacă merită sau să rămână în cuplu, să divorțeze sau să încerce să beneficieze de terapia de cuplu și să remedieze situația existentă. Scuze-mă un pic, am auzit cazuri în care cumva, probabil că au venit prea târziu și au spus ceva de genul că terapia de cuplu de fapt ne-a dus pe noi spre, nu numai că nu ne-a ajutat, acum sunt avocatul necuratului, nu numai că nu ne-a ajutat, dar cumva a dus la destrămarea relației noastre. De fapt, mă rog, eu cunoșteam cazul respectiv, era destul de moarte clinică, deci nu prea avea ce să-i facă terapia în sensul acesta. Terapia de cuplu atunci când partenerii sunt într-un conflict foarte mare, nu gestionează conflictul propriu-zis. Îi aduce pe cei doi atunci când vor împreună să vină la terapie, pentru că sunt și unele cupluri care nu vin ambii parteneri la terapie. Și este suficient dacă, de exemplu, vine doar unul, doar cel care, să zic, își dorește să salveze relația? Este util și este și benefic când doar unul vine, pentru că el începe să se înțeleagă pe sine, să se cunoască, se explorează, își înțelege mai bine nevoile, înțelege ce se întâmplă în cuplul lui, cu el, cu nevoile lui, da, ajunge să fie mai asertiv, mai conștient de el și atunci gestionează mult mai ușor. Eu am cazuri în terapie când doamna, de exemplu, a venit la terapie și este într-un proces de cunoaștere, de înțelegere, de identificare a propriilor nevoi și dorințe. Și acest fapt îi aduce o îmbunătățire la nivelul comportamentelor ei în cuplu, față de soț și față de copii chiar. Mm-hmm. Pentru că acesta este unul dintre motivele pentru care mai pot veni și cuplurile la terapie când nu se înțeleg în ceea ce privește educația copiilor. Am înțeles. Deci nu neapărat că ar fi ceva care să nu funcționeze în relația lor, că pur și simplu să vadă cum pot să fie cei mai buni părinți, nu? Sau aparent vin cu diverse motive, fie de la bani, fie de la vacanțe, de la cum își cresc copiii. Acestea sunt motive aparente. Sau infidelitate, când unul dintre parteneri este angajat într-o altă relație și celălalt știe și asta afectează relația. Dar pe fond este o lipsă de conexiune și de siguranță acolo. Un partener care nu se simte în siguranță într-o relație nu poate îndeplini nevoile și dorințele celuilalt partener. Și ce înseamnă să te simți în siguranță, de fapt? La ce ar trebui să ne gândim?
La siguranță în sensul emoțional, în sensul fizic. Când ești apreciat, când ești văzut, când prezența ta este importantă pentru celălalt partener, când există un set de valori în comun și o viziune comună asupra relației, iar cei doi parteneri împreună lucrează și sunt pentru această relație. Mă gândeam că, adică de la ce m-a dus pe mine gândul prima oară când ai menționat termenul, mă gândeam în siguranță ceva de genul, și să mă corectez dacă nu sunt pe calea cea bună, dacă, de exemplu, adică să fiu convinsă că partenerul nu-mi va face rău cu intenție. Știi, ceva de genul ăsta m-am gândit, da. Adică să mă simt în siguranță, că pot să-i spun, de exemplu, ceea ce simt, fără să-mi fie teamă că mă judecă, mă critică, râde de mine, eventual. Știi, la chestia asta m-am referit, neapărat siguranța fizică, că aia o văd așa ca un must have, ca o condiție esențială. Când nu mai există comunicare în cuplu sau partenerii nu se cunosc și se îndepărtează unul de celălalt, există tendința ca noi să ne ferim de partener, să-i ascundem activități, să-i ascundem hobby-uri și asta, da, duce la ceea ce ai spus tu, la crearea unei nesiguranțe între cei doi parteneri și a interacțiunii o interacțiune de sinceritate, de nu vulnerabilitate, de da, cu autenticitate, dar nu mă mai dezvălui către celălalt. Și ușor, ușor se produce această îndepărtare. Această fisură între ei, îndepărtare. Ei sunt într-o, să zic, într-o etapă, într-o formulă simbiotică de a trăi, însă la nivel uman, la nivel intim, ei nu mai comunică între ei. Și uite așa, ești mult mai receptiv la factorii din exterior, nu? Dacă acasă nu mai găsești această înțelegere, comunicare. De fapt, este tot o problemă a faptului că și toate problemele din relații provin din perioada copilăriei, atunci când noi nu am fost iubiți așa cum am avut noi nevoie și aceste nevoi neîmplinite, aceste bagaje emoționale, noi tindem să le aducem în relație și de multe ori nevoile și dorințele noastre le proiectăm la partener și ne așteptăm ca el să ne împlinească nevoile. Iar unul dintre lucrurile pe care le discutăm în terapie și ajungem în terapie este identificarea propriilor nevoi și dorințe și să le tratăm și să le cu importanță și să îi le comunicăm partenerului și cu timpul ajungem să vedem și nevoile și dorințele partenerului ca și când ar fi ale noastre și să îi le respectăm și eventual să îi le și îndeplinim atunci când are nevoie. Și care ar fi tehnicile cel mai des folosite în terapia de cuplu? În povestea înainte de emisiune că folosești și din Imago și zine câteva cuvinte și din, dacă tot am menționat-o. În cadrul de terapie de cuplu folosesc și tehnici din terapia Imago. Nu sunt acreditată ca și terapeut Imago, însă îmi plac tehnicile foarte mult. Instrumentul de co-creare a acestei conexiuni și a cadrului de siguranță este dialogul Imago pe care îl folosesc. El are trei variante. Hai să facem așa un joc de rol dacă, după ce ni le povestești. El are trei etape, dialogul de Imago, aceea de... era ceva cu oglindire? Oglindire, asta. Da, oglindire, validare și empatizare. Și putem face un exercițiu, dacă dorești. El ajută foarte mult. Mă gândeam că poate e mai ușor de înțeles decât doar teorie. Ajută foarte mult cei doi parteneri să se conecteze. În primul rând este o conectare corporală de care avem nevoie, o conectare și emoțională și... Adică să ne uităm unul la celălalt ochi în ochi? Sau da, la ce te cu aranjarea corpului, ne calibrăm corpurile astfel încât să fim față în față și centrate, deci ne conectăm la nivelul corpului, Nu stăm pe telefon, nu, în timp ce... Da, la nivelul privirii,
Și la nivel emoțional, iar această validare pe care o dăm ne aduce o stare de liniște și o înțelegere a partenerului, da? Și faptul că ești văzut, ești auzit, ești ascultat și ți se validează mesajul și emoția, asta aduce la o calmare a stărilor mai puțin plăcute și la crearea empatiei între cei doi. Uite, dacă eu, de exemplu, sunt soțul care vine târziu acasă, știi? Da. Întârzia și n-a dat niciun semn și soția îl așteaptă. Și, sau, mă rog, eu sunt soția supărată, uite. Da. Și zic, iar ai întârziat și tu niciodată, că îmi plac astea cu niciodată, știi, generalizele, niciodată nu dai un semn când știi că eu mă îngrijoresc că tu întârzi. Deci eu sunt nervoasă. Ce îmi spui tu? Ca să mă conform dialogului imago. Tu ești soțul sau soția? Hai să fiu soția isterică. Tu ești soția, da. Soția nervoasă. Draga mea soție, sau așa, aud de la tine că ești furioasă că am întârziat și că eu nu te anunț niciodată. Deci asta e validarea? Eu te oglindesc, la nivel corporal, auditiv, vizual, da? Și asta este validarea. Aud de la tine, înțeleg de la tine că ești furioasă, că... că ai întârziat și că am întârziat eu și că nu te-am anunțat. Iar empatia are sens pentru mine, că te simți furioasă, pentru că acest comportament, cu siguranță, și eu m-aș simți la fel. Uite, vezi, asta este un soț conciliant și dornic să repare lucrurile, dar dacă vine și tu îi reproșezi ceva și el sare și... știi cum e cea mai bună apărare? Atacul. Intră în defensivă și de fapt te atacă. Și că hai că exagerezi, că abia am ieșit și eu și tu ești aia ar fi nebună. ar fi și aici de lucrat, pentru că toate aceste defensive, critici, beligeranțe aduc... crește starea de anxietate și de conflict acolo, adică întreține conflictul. Ceea ce am putea să mai învățăm în terapie este faptul că mai întâi să ne asumăm responsabilitatea pentru comportamentul nostru. De-aia mă gândeam, știi, uite că ce te întrebam la început, că ar fi nevoie de doi, știi, că am fost un pic uimită când mi-ai spus că poate și doar o singură persoană să vină, că mă gândeam că dacă celălalt nu vrea, nu dă niciun semn de a îndrepta, de a-și asuma comportamentul exact cum spui tu, mi se pare că tu de unul singur... Acum sunt paradigme diferite, pentru că terapia individuală pune accent pe client, pe binele personal, da. În terapia de cuplu noi lucrăm când împreună cei doi parteneri și este important ca ambii să vină în terapie de cuplu, pentru că în timpul terapiei niciunul, nici celălalt dintre parteneri nu trebuie să simtă că este singur. Pentru a începe și a finaliza partea de terapie este nevoie de amândoi, astfel să se simtă susținuți reciproc și să se creeze acea alianță între ei doi. Iar în paradigma relațională noi ne uităm la relație și învățăm ca cei doi parteneri să-și asume acea relație, acel spațiu relațional în care ei să aducă ceea ce este frumos și să-și asume acea zero negativitate în relație. Ce înseamnă asta? Că o relație se crește cu aprecieri, cu un zâmbet, cu îmbrățișeri, cu surprize, cu jocuri. Deci, în fiecare zi? În fiecare zi, cu îmbrățișeri, da, cu mesaje frumoase. Asta învață cei doi. Cum să-și cultive. Relația e ca o floare. E ca o floare. Deci ei au această floare și fiecare învață cum să ude floarea, cum să o pună la soare. Poate uneori
este necesar să se îndepărteze puțin de floare și să o lase să respire și fiecare să învețe să facă ceea ce este bine sau îi place, să se ocupe de o pasiune, de un hobby personal și după aceea să se întâlnească ca să aibă grijă de floare. Fără să intre în panică? Fără să intre în panică, fără să-și piardă încrederea că da. Dacă eu m-am îndepărtat de partener sau am plecat mai departe de ceea ce se întâmplă în spațiul relațional, îi provoc celuilalt, nu știu... Da, o panică. O panică, anxietate sau, nu știu, îndoieli, nesiguranță, da? Deci cumva să mă îndepărtez un pic dacă simt nevoia de puțin spațiu, comunicându-i partenerului că, da? De fapt, nu este nimic în neregulă cu relația noastră, adică, nu, genul ăsta de asigurare, da? Înțeleg bine, da. Uite, ca să te... Înțelegi bine. Să te oglindesc, nu? Înțelegi sau? Bine, pentru că, până la urmă, noi suntem și... cum să zic, și persoane autonome și fiecare avem preocupările noastre. Este important ca partenerul să știe că celălalt are poate hobby-ul, activități care nu-l implică doar pe el, dar și pe el. Dar asta este un lucru bun. Iar cel care are acele activități să știe că atunci când revine acasă sau în cadrul relației este bine primit. Da, nu este luat la rost. Nu este luat la rost unde ai fost, ce ai făcut sau îți petrești timpul în altă parte și pe mine mă lași. De obicei am observat că este luat la rost, mă rog, ca să păstrezi așa exprimarea aceasta de specialist. Da. Atunci când persoana care a rămas acasă nu are cu ce să-și umple timpul sau nu și-a umplut paharul emoțional și nu a găsit resurse pentru ea însăși, cumva a stat așa într-o așteptare... Da. Știi? Și atunci normal că tu dacă stai și aștepți și nu faci nimic care să te bucure, dar asta în fond este tot o alegere personală. Tot o alegere. Asta este important ca fiecare dintre cei doi parteneri să aibă și ocupații personale, individuale, care să nu-l implice pe celălalt. Acest fapt nu ar fi un motiv pentru care ar dăuna relației sau ar ridica anumite semne de întrebare în ordine, adică nu e nimic. Există cazuri în care terapia să nu funcționeze sau există niște semne, să zic, pentru cuplul respectiv? Am avut nu-s pe calea cea bună. Da, am avut un caz în care cei doi parteneri erau de mai mult timp într-o stare conflictuală. Acum, în orice relație este chiar și fericită, sunt momente în care sunt dezacorduri și pot apărea situații ușor conflictuale. Conflictele sunt endemice relațiilor, deci nu... Asta este. Însă, ceea ce facem în terapie este ca partenerii să se certe ținându-se de mână. Ah, ce frumoasă imagine! Da, pentru că este normal ca fiecare partener care intră în relație să vină cu propriul lui bagaj emoțional, cu propriile lui nevoi neîmplinite și este firesc să fim diferiți. Și atunci când înțelegem fiecare că suntem diferiți, iar aceste diferențe sunt în primul rând cele care ne-au unit, pentru că aceste complementarități ne atrag în parteneriatul de cuplu. Da, într-o primă etapă, da. Da. Și lucrând la lucrurile acestea, da, partenerii ajung să se certe inteligent și să integreze aceste diferențe în relații și să găsească soluții și căi de a comunica. În ideea că, de fapt, suntem parteneri și nu inamici. Adică asta e, cred că, ideea principală. Da. De regulă, atunci când cuplurile se ceartă, un partener ne atinge anumite răni pe care le-am avut și nu le avem rezolvate, răni din copilăria noastră. Și, de fapt, acolo vorbim despre nevoi neîmplinite
pe care noi venim și le reflectăm, le transpunem în relația de cuplu. De asta este important, să aflăm fiecare cine suntem, da? Ce nevoie avem și, în primul rând, noi ca ființe autonome, cu o stimă de sine bună, cu o imagine personală bună, să fim capabili să ne îndeplinim noi singuri emoțiile. Aceste nevoi. Nevoi, da. Nu știu dacă vreau să mă plimb sau vreau să-mi cumpăr ceva frumos sau, nu știu, să fac un curs. Să nu aștept partenerul. Să nu aștept vreo validare sau să aștept să ghicească partenerul meu că eu am nevoie de un buchet de flori, să mi-l iau, că nu este nimic greșit. Păi da, dar nu mă mai iubește înseamnă dacă nu mi-a flori, te să-mi cumpăr eu singură. Asta este și un limbaj al iubirii. Da, este, este frumos. Mm-hmm. Nu spun că partenerul să nu aducă flori, dar poate și el, e și el obosit sau nu știe. Și atunci e nevoie ca și eu să vin și să-i spun: uite, mi-ar plăcea asta de la tine, aș vrea să văd asta de la tine, tu când faci asta pentru mine, eu simt că tu mă iubești. Dragul meu, pentru mine florile sunt limbajul de iubire. Tu când îmi aduci flori, eu mă simt iubită. Că poate el îți duce mașina la spălat, de exemplu, exact. Și el consideră că, uite, a făcut ceva pentru tine. Exact. Dar pentru tine nu are mare însemnătate cât ar avea, de exemplu, florile alea amărâte. Da, sau lui îi place să urcați pe munți și te ia la te implică, nu? Și te implică. Și ție nu-ți place să te urci pe munți. Ție poate îți place să stai să gătești și să îi faci o mâncare bună sau ceva. Și atunci să îi comunicăm în ideea în care, nu, iubirea asta nu are gânduri și puteri telepatice să ghicim. Da, nu avem cum să, trebuie să comunicăm și să învățăm să comunicăm și să totodată să ne antrenăm acele comportamente constructive în sensul relației. Și ai câteva exemple de comportamente constructive? Păi uite, de exemplu... Ai spus deja cu aprecierile, nu? Că cu aprecierile, ce... Asta da. Înseamnă să ce? Să puntezi lauzi, ceea ce face da, bine, nu? Da, apreciez la tine, nu știu, când aranjez vacanțe frumoase. Apreciez la tine când spun, ai grijă tot timpul, de mine. Știi, ca să se ocupe. Sau el să-i spună, uite, când ai grijă de mine și îmi faci o mâncare bună. Sau apreciez la tine că ai luat copiii de la școală. Depinde, da? Asta ne învățase pe noi, știi, pe principiu că un comportament încurajat va tinde să se repete. Da. Știi? Adică îl încurajăm, da. Așa învățam la când venise dresorul de căței la cățelușa noastră, sar de la una la alta și așa ne, știi, cumva da. Să... E, uite că funcționează și în funcționează cuplu. Și dialogul aprecierilor, spun studiile științei relaționale, că ar fi cam 5 aprecieri la un comportament negativ, astfel ca el să se îndrepte. Deci dacă am comis-o, nu? Da. Trebuie să vin cu 5... Cel puțin 5 aprecieri. 5 care să-i placă partenerului. Ca să-i placă partenerului. Nu ce cred eu că... Păi e simplu, te gândești la calitățile lui și eu, sau ei, și eu zic că sunt mai mult decât 5. Deci eu zic că se poate. Am înțeles. Sau îmbrățișări, poate funcționează cu îmbrățișări, nu știu. Sau îi dai un mesaj drăguț în timpul zilei. Sau îi spui noapte bună, frumos, îl pupi. Nu știu, îi spui că îl iubești, îi spui că ne vom revedea mâine dimineață. Depinde cum a fiecare cuplu, da, cu limbajul lui. Unii sunt mai atenți la îmbrățișări, la atingeri, alții la cuvinte frumoase, alții la gesturi. Nu știu, sau îi faci o cină romantică și l-aștepți cu o cină romantică. Nu știu, depinde. Știi cum e că dacă n-ai făcut-o deloc, poate mult timp, o să-i se pară ciudat, știi? Dar ce? Îl aștepți tu seara cu o cină romantică când n-ai mai gătit cine romantice, cine știe de cât timp? De cât timp? Se gândește că cine știe ce vrei tu să... Ce-ai făcut? Eu zic și că... Și vrei să-ți ceri iertare sau cine știe ce vrei să-i Eu ceri? Eu zic că cumva din comunicare este și se poate face
și se poate cere și schimbarea de comportament, uh-huh, uh-huh, și aprecierile și îmbrățișările. Adică se pot învăța indiferent pot că avem învăța deja un istoric în relație în care n-am, da, făcut toate lucrurile acestea. Cheia este că ambii să vrea ca relația să funcționeze. O relație de cuplu este atât de complexă și de sensibilă. Este una dintre cele mai complexe și sensibile relații din viața noastră. Pentru că acolo ies atât de ușor la suprafață cam tot ce înseamnă nevoile noastre din copilărie și și tot ce am experimentat noi în copilărie în relație cu părinții noștri. Noi suntem, cum spunea și Niculina Gheorghiță, prima îmbrățișare a mamei. Dacă nouă nu ne-au fost îndeplinite nevoile noastre așa cum am simțit noi nevoie, la fel ne ducem și proiectăm către partener ceea ce nu am avut noi. Și partenerul la rândul lui vine și el, și el cu ale lui? Exact. Și uite așa... Da. Și noi interpretăm, noi ne construim o serie de mecanisme de adaptare pentru a supraviețui, pentru a ne încadra în mediile prin care am trecut din copilărie și mai târziu în cursul vieții noastre și aceste mecanisme de fapt ne rănesc pe noi, pentru că avem mecanisme diferite, dar să nu uităm, pentru că și eu și el, da, am fost răniți, avem aceeași rană din copilărie la aceeași vârstă, da, nivel de vârstă, doar că ne-am dezvoltat mecanisme de apărare diferite. Și aceste mecanisme de apărare ne conduc la a ne răni, nu ne înțelege și generează un conflict. Și aici este rolul terapiei de cuplu, da, să vină cumva să ne ajute să conștientizăm. Să înțelegem, da, să înțelegem ce înseamnă aceste bagaje, da, ce însemna relația cu părinții noștri, ne învață cum să ne finalizăm, cum să ne încheiem practic copilăria, ne învață să ne maturizăm emoțional, să ne vindecăm, pentru că scopul suprem a unei relații de cuplu este de a ne vindeca rănile din copilărie, de a ne face să ne simțim întregi, că de fapt toți ne dorim să fim întregi, lumea are nevoie de un întreg, fiecare avem nevoie să ne simțim întregi, să ne simțim compleți, să ne simțim iubiți. Și ăsta este rolul unei relații de cuplu. Și asta se întâmplă atunci când venim în terapia de cuplu. Și lucrăm. Și care ar mai fi? De ce se ceartă cuplurile, de exemplu? Că e menționat la un moment dat cu cearta. Da. Care ar fi motivele de ceartă în cuplu? Motivele aparente sunt banii, faptul că deși și invocații se mai ceartă, nu? Adică nu este, da, da, neapărat, sau lipsa banii, banilor. Banii, proprietățile, sau... diverse, copii, aparent sunt toate astea. Ei, de fapt, și-au pierdut conexiunea între ei doi. Nu mai au acea intimitate. Nu mai au timp de ei, de ei doi împreună și de relația lor. Sunt acaparați de tot felul de activități în lumea aceasta materială. Este mai ușor să spui... N-avem timp. N-avem timp, am de muncă, nu știu, săptămâna asta plec într-o delegație, da? Decât să stai și să... E foarte dureros, pentru că acolo în contact cu partenerul ți se declanșează foarte multe lucruri care provin din inconștient. Nici nu, nici nu ești conștient. Cu o relație mult timp este inconștientă. Este, de fapt, așa ne și alegem partenerul. Inconștient. Na. Și rolul terapiei de cuplu este ca cei doi parteneri să devină conștienți cine sunt ei, ce este acolo în spate, care sunt rănile, ce proiectez eu în relație și ce pe partener, ce mă aștept eu, da? De fapt, rolul lui nu este acolo să-mi îndeplinească mie nevoile mele neîmplinite din copilărie. Rolul este să creștem împreună.
acolo. Contează în ce etapă se află relația atunci când vii în terapie? În ideea în care sunt, nu, niște etape ale relației, perioada de început? Da, spun că atunci la început nu vine nimeni când au de ce la să început, vină. Nu. E totul roz. Sunt etape, da, știința relațiilor și se cunosc etapele, etapa de îndrăgostire romantică, a doua etapă, cuplurile intră, nu știu, cam după... Cam cât durează? De 3 ani era, nu? Da, durează 3 ani. Nu știu cât, nu am verificat chiar așa, dar așa se spune. Etapa luptei pentru putere și după aceea etapa de conștientizare matură, de interdependență matură, conștientă. Și fisurile se produc cel mai des? Fisurile după ce trece perioada de roman, de roman, de romantism. Da. Și atunci ar fi nevoie să vină în terapie, nu? În perioada aceasta bine. Luptei pentru putere. Ar fi bine, da. Pentru că altfel sunt șanse destul de, mă rog, mă gândesc, mai scăzute să ajungi tu de unul singur, să depășești perioada aceasta a luptelor de putere și să ajungi în etapa aceea a iubirii, nu știu, mature, liniștite, conștiente. Multe cupluri ajung în această etapă a luptei de putere când aproape nu mai e nimic de făcut. Modul în care cuplurile se ceartă sau nivelul de conflict într-un cuplu poate aduce cu, să zic, cu precizie un pronostic. Chiar John Gottman și echipa sa a făcut un studiu. Cu cei patru călăreți ai apocalipsei. Da, da, da. Au făcut un studiu legat de modul în care și cât de escaladat este conflictul între cei doi parteneri și au estimat cu precizie de 91% dacă un cuplu divorțează sau mai are șanse să rămână. Doar urmărind modul în care se ceartă. Doar urmărind modul în care ei se ceartă. Și poți să ne povestești așa un pic pe scurt de cei patru călăreți? Știu că era disprețul. Da, disprețul, critica, defensiva, da, retragerea, împietrirea, ar mai fi dominanța și beligeranța. Bine, acum... Și care e cel mai, cum să zic eu, de nedorit? Cel mai grav dintre cele? Așa, depinde... Ce să zic, cel mai întâlnit este critica. Ar mai fi și defensiva, mult, pentru că implică multă asumare din partea unui partener și tendința este să arunci la celălalt, da? Dar ai mai putea vedea, să zic, semnele generatoare de conflict chiar și din comportament. Când cineva se exprimă, îmi sare imediat la gât. Da. Sau eu încerc să vorbesc cu el sau cu ea și ea iese din încăpere. Adică și acestea sunt... Deci nici nu trebuie să se certe nici neapărat. Nici nu trebuie să se... Doar din comportament. Da. Ca modalitate de a gestiona... Eu amintesc celor cu care lucrez că umorul face cel mai bine. Deci dacă, nu știu, nu au ajuns în faza în care să se atingă, să se țină de mână, să se privească în ochi, încă nu sunt capabili să se îmbrățișeze sau să facă alte gesturi mari, da? Eu zic că puțin umor. Atâta timp când nu e îndreptat împotriva partenerului. Nu este sau ceva cu o tentă, eu zic că face bine, chiar și un zâmbet. Eu zic că ar putea detensiona pe moment situația. Da, dar și aici e nevoie de puțină asumare și conștientizare și să te oprești la timp, de exemplu, știi? Să zâmbești în loc să deschizi gura și să spui ce-ți vine atunci. E de antrenat. În ceartă. E de antrenat. Eu personal mi-am antrenat această latură. Deci se lucrează, nu e așa se ceva? Se lucrează. Înnăscut. La mine personal nu s-a deschis dicționarul la cuvântul umor. Însă și eu l-am învățat și mi-am antrenat puțin. Deci o glumiță
drăguță, fără să râzi de partener sau ceva. Pur și simplu. Pentru că am întâlnit tot așa genul de cupluri în care mai mult el cumva o ironiza pe ea, dar sub formă de glumă, știi? Dar îi trimite acolo niște înțepături. Avem un cuplu în cercul asta nostru nu e umor. De prieteni. Acesta nu, nu e. Este umor. Dar o spunea așa sub formă de, știi, povestea niște întâmplări amuzante, mai făcea o glumiță, dar, cum să zic, pentru noi ceilalți de la masă era evident că, exact cum spui tu, nu era umor, nu adică era umor. Înțepături. Acolo e un pic de denigrare, poate. Deci nu este umor. Însă, lucrurile simple pot face foarte mult bine. Sau atunci când sunt lucruri importante de discutat, se pot face chiar și programări. În ce sens programări? În sensul că este acum un moment bun pentru tine să discutăm. Aha, că poate partenerul nu are dispoziția necesară. Exact, nu este dispoziție, nu poate să audă, e prea obosit sau ceva. Este important să lăsăm spațiu, timp și partenerului, să nu ne ducem pe el sau pe ea atunci când nu este cazul, să-i lăsăm puțin spațiu personal. Și chiar și în ceartă uneori am văzut că funcționează pur și simplu să te retragi în ideea în care îi spui celuilalt că decât că simt că pierd controlul și decât să spun niște lucruri pe care poate nu le gândesc cu adevărat sau ceva care te-ar putea răni, mai bine pur și simplu facem o pauză acum. Încheiem acum discuția și o reluăm, nu știu, mâine când poate, știi cum e, trece o noapte, noaptea e sfetnic bun, te trezești că poate nici nu mai are așa de multă importanță a doua zi problema din ziua anterioară pentru care vă certați. Așa este. Chiar și cultivarea, cum ai spus și tu, cultivarea acestui limbaj elegant, cum ai spus tu acum, este foarte important. Te rog frumos. Acum nu este momentul potrivit pentru mine să purtăm această conversație sau mulțumesc că m-ai înțeles. Eu folosesc de exemplu asta, dar nu neapărat că aș fi învățat-o la un moment dat, cât cred că pur și simplu așa nativ. Ce să zic, realmente știi, decât, nu știu, nu e un moment bun acum, n-are legătură cu tine, nu mă simt eu. Că am venit după o zi plină de, nu știu, frustrări de la și oboseală, de la muncă, de la chiar nu e un bun moment. Da. Și decât să, cum să zic, escaladeze o discuție absolut aiurea, în mod gratuit. Da. Și de multe ori, Camelia, mă trezeam că, într-adevăr, a doua zi, pur și simplu, cumva, pentru că nu erau chestii profunde de substrat, erau mărunțișurile de zi cu zi, știi? Să ne păstrăm totuși și în spațiu, să nu o luăm personal, dar pur și simplu nu este un moment bun acum să discutăm. Te rog să mă ierți. Adică sunt cuvinte simple, dar au impact foarte mare și arată că chiar îți pasă și de omul ăla, nu numai de tine sau ce ai tu de spus. Și că nu vrei să strici, de fapt. Și că nu vrei să strici. Relația. Da. Și pentru că ne apropiem ușor, ușor de final, mai zine care ar fi beneficiile să ne reîntoarcem așa la titlul inițial al emisiunii noastre. Beneficiile este că încep să acorzi atenție relației. Cei doi își stabilesc un set de valori și o viziune comună asupra relației. Învață despre bagajele emoționale din copilărie, își înțeleg diferențele și le integrează în relație, își dezvoltă empatie față de ei, de partener, privesc relația dintr-o altă perspectivă, matură, asumată, conștientă, își dau seama că o relație este ca o călătorie, și că nu este atât de ușor să ai o relație de cuplu stabilă și de lungă durată, că de fapt împreună își doresc aceleași lucruri, da? Și mai mult ca orice, iubirea aceasta, nevoia de a se simți complet și întregi, îi unește într-un parteneriat conștient și mai bine închegat.
Și dacă nu mai există iubire, de exemplu, putem să mai salvăm relația? Adică dacă... Iubirea este bază. Deci iubirea este bază. Fără iubire... Putem cupluri prieteni care... foarte buni, de exemplu, să zic? Eu am văzut cupluri care erau și prieteni foarte buni, am văzut. Însă n-aș putea să spun ce au făcut în final. Dar am văzut și cupluri care au venit la terapie și nu am văzut iubire între ei, din păcate. Adică își doreau să salveze? Au venit poate din curiozitate, poate să iau o decizie ce fac, dar se vedea clar că nu mai este iubire. În schimb, am văzut și cupluri aflate în conflict, dar iubirea era acolo, o simțeai între ei. Și am știut că cuplul acela e ok să meargă împreună în terapie și chiar funcționează cuplul și acum. Deci este un ingredient necesar? Este un ingredient de bază al unei relații. Iubirea și respectul dintre parteneri. Dar nu și suficient, nu? Adică, nu este... pe de altă parte, doar cu iubirea? Nu este... Pentru că, exact cum spuneai, știu și eu cupluri care se iubesc și cu toate astea, realmente, își fac rău unul altuia, nu sunt potriviți. Nu sunt potriviți. Da, e de bază, dar nu suficient. Camelia, îți mulțumim, ne-am apropiat de final, îți mulțumim pentru tot ce ne-ai împărtășit și să rămânem așa totuși, în această notă optimistă, că am încheiat așa că iubirea nu e suficientă, totuși hai să zicem că ceva de bine. Ceva de bine. Totul are un sens. Iar într-o relație să nu uităm că nu ni se cuvine nimic, că este necesar să muncim la o relație, că iubirea este și respectul între parteneri este un liant și o bază comună de a lucra la relația lor. Mulțumim frumos, Camelia Buligoane, psihoterapeut. Mulțumim. Te mai așteptăm pe la noi. Cu mare drag. Mulțumim și dumneavoastră pentru că ați fost alături de noi. Vă dau întâlnire sâmbătă viitoare, ora 18, tot la Plural. Până atunci, rămâneți alături de programele Canal 33. Vă mulțumim!